Vă salut, prieteni! Astăzi explic cum pun eu aprinderea la un motor cu un piston. Aprinderea care dă tensiunea la bujie. Deci această aprindere se apropie de volantă. Volanta are într-o parte doi magneți care induc un câmp magnetic în bobină și se produce o tensiune foarte înaltă, probabil de peste 20.000 de volți. Eu vă spun cum fac eu. Eu folosesc, pentru o acuratețe mai bună, folosesc o leră de 0,2. O atașez și pun bobina pe suport. Asta e varianta care o folosesc eu. Dacă motorul este mai uzat, există riscul să fie joc în lagările de la volantă, se poate pune și 0,3. Vă explic și metoda cu foaia de hârtie. O foaie de hârtie de caiet de școală pusă în 4. O pun, dar înainte de a pune hârtia trebuie curățat, să nu existe impurități, să nu existe rugină. Care să inducă în eroare. Am rezolvat această problemă. Pun această hârtie aici și atașez bobina. Câmpul magnetic o ține atrasă și în cazul meu eu am și niște distanțare, pun distanțarele și strâng. Am montat bobina de la aprindere. Am montat-o cu o hârtie de caiet de școală împăturită în 4, verific și cu lera de 0,2. După cum vedeți, distanța este ok. Principiul care stă la baza producerii scânteiei la aceste motoare este simplu. Volanta are doi magneți care trec cu viteză mare prin dreptul bobinei la o distanță foarte mică și induc un câmp magnetic. În acest corp de ebonită sunt două bobine, o înfășurare primară și o înfășurare secundară. Câmpul magnetic induce în înfășurarea primară o tensiune, care tensiune este indusă mai departe în înfășurarea secundară, care are foarte multe spire și practic ridică foarte mult tensiunea. Tensiunea din primar este ridicată foarte mult, până la peste 20.000 de volți în înfășurarea secundară și transmisă bujiei printr-o fișă care poate avea diferite forme, dar ăsta este principiul de funcționare. Este un principiu simplu și practic, ca să oprești motorul, de fapt ai un papuc acesta în care practic pui înfășurarea la masă și în circuitul secundar nu se mai induce tensiune. Este foarte, foarte simplu. Ce se întâmplă dacă nu respecti această distanță? Dacă distanța este prea mică, riști să atingă volanta în tolele de la bobină. Dacă distanța este prea mare, riști să ai probleme cu pornirea, mai ales când motorul este rece și este mai greu de antrenat. Cu sfoara mai ales, majoritatea acestor motoare pornesc la sfoară. Ce se întâmplă? Dacă dai la sfoară și motorul nu pornește, primul lucru care îl faci, scoți bujia și verifici dacă este umedă sau nu este umedă. Dacă este umedă, ai prea multă benzină sau nu s-a făcut pornirea, ai dat multe sfori. Trebuie uscată bujia.
Dacă este uscată bujia, probabil nu îți vine benzină. Dar în cazul de față vorbim de producerea scânteii. Deci dacă tot dai bujia jos, verifici dacă bujia dă scânteie. Introduci o bujie în fișă, o pui la masă. Am pus o bujie, e bujia motorului. Deci o pui cu corpul ei la masă și antrenezi volanta, antrenezi motorul cu sfoară sau la electromotor dacă ai. Și verifici dacă are scânteie. Scânteia trebuie să fie strălucitoare, scânteia trebuie să fie tare, să nu fie anemică, să nu fie slabă. Dacă scânteia este bună, este ok, dacă scânteia nu este bună, trebuie să intervii. Probabil, ori nu este bobina bună, are probabil spire în scurt circuit, ori este prea mare distanța, sau nu reușești să dai suficientă viteză volantei ca să inducă câmpul magnetic. Am întâlnit situația în care mi-a spus cineva: motorul meu pornește foarte greu, dar după ce o pornește merge foarte bine. Da, pentru că când motorul este rece, este mai greu de învârtit și dacă nu îl învârți cu suficientă viteză, nu face câmpul magnetic să producă o scânteie bună ca să poată face aprinderea. Și, într-adevăr, după ce motorul s-a încălzit și se învârte mai ușor, poți să-l antrenezi cu viteză mai mare, scânteia va fi corespunzătoare și va porni mai ușor. Deci acesta este secretul, unul din secretele pentru care un motor nu pornește sau pornește greu la rece. Distanța mare dintre bobină și volantă. Distanța trebuie să fie minimă, cât să nu atingă în volantă.